Alexandra Slusar nu va mai candida la funcția de director executiv al Asociației Forța Fermierilor, asta deoarece mandatul său a expirat în luna februarie, iar Slusar nu are dreptul să pretindă la acest fotoliu a doua oară consecutiv. Dar atâta timp cât nu este alt director executiv, așa am convenit, măcar până la 31 martie, de a mă fac voluntariat, trebuie să duc până la capăt anumite proiecte cu TVA, cu motorina română, cu... mecanismul este de creditare, adică până la 31 martie voi fi implicat de plin în activitatea Forței Fermierilor. Totodată, Slusar susține că fotoliul de director l-ar putea ocupa președintele Consiliului de Administrare a Asociației Forța Fermierilor, Ion Plămădeală. La ședința Consiliului au fost diferite propuneri, decizia finală nu este luată. Era propunerea domnului Plămădeală să candideze și asta parcă tot mai mult insistă pe această idee, dar nu prea este de acord domnul Plămădeală. Dacă se vor găsi, va fi identificat candidatul, cel mai probabil congresul o să fie pe 29 martie. În ciuda retragerii sale din funcția de director executiv, Slusar susține că va continua să sprijine asociația și fermierii, fiind disponibil să oferă asistență în proiecte importante. E greu pe suflet că au fost 2 ani din viața mea, zi dedicată acestei organizații minunate. Eu tare mult am ținut și țin la acești agricultori care mulți din ei au dat dovadă de curaj, de spiritul civic, dacă doriți, au demonstrat că ei sunt au poziția civilă activă și după 31 martie am să acord asistență absolut necondiționată, deoarece tare mult cred în Forța Fermierilor. Alexandru Slusar a fost ales director executiv al Asociației Forța Fermierilor la sfârșitul lunii aprilie 2022.